Local, ședința ordinară a Consiliului Local de astăzi, 27.2021. După efectuarea apelului nominal, constat că dintr-un număr de 21 de consilieri în funcție sunt prezenți 20. Lipsește domnul Țintă Ștefan, drept pentru care constat că sunt îndeplinite condițiile pentru desfășurarea ședinței de Consiliul Local de astăzi. Referitor la ordinea de zi, o să vă supun spre aprobare ordinea de zi. Referitor la ordinea de zi față de cele 32 de proiecte care au fost înscrise în dispoziția de convocare a ședinței de Consiliul Local, v-am mai comunicat un număr de 6 proiecte de Consiliu Local, din care vor rămâne pe ordinea de zi 4, respectiv ordinea 5 și 6 din suplimentare vor fi retrase de către domnul primar. Da, mulțumesc. Legat de cele două proiecte pe lista suplimentară, și aici discutăm despre proiect de hotărâre privind aprobarea asocierii județului Alunța, Comunitatea Administrativ-Teritorială Municipiul Slobozia, în calitate de membru asociat cu drepturi depline în cadrul ADI intercomunitar de utilități publice pentru serviciul de alimentare cu apă și canalizare, ADI periurban Slobozia, și proiectul de hotărâre privind aprobarea propunerii majorării capitalului social al operatorului regional SC Urbane Slobozia prin participarea UAT Județ Ialomița la capitalul social al acestuia în calitate de acționar cu drept de plin și actualizarea actului constitutiv al societății, pentru a nu crea o percepție greșită asupra acestui aspect de asociere a Consiliului Județean și construirea unui ADI regional, propun retragerea de pe ordinea de zi, urmând ca ulterior să avem o discuție cu reprezentanții Consiliului Județean care să explice Consiliului Local tot ce vor să facă în cazul în care devin acționari și membri în ADI periurban Slobozia și acționari în SC Urbane SA, pentru că nu vreau să planeze asupra acestei asocieri niciun fel de semne de întrebare. Propun o întâlnire cu membrii Consiliului Local, reprezentanții primăriei, reprezentanții SC Urbane SA, reprezentanți ai Consiliului Județean, după care, într-o ședință extraordinară, vom genera două proiecte de hotărâre în urma acestor discuții pe care le vom avea. Nu este un subiect care să aducă dezavantaje orașului. Este un proiect, sunt mai multe proiecte care ar ajuta la dezvoltarea infrastructurii de apă și canal atât în Slobozia cât și în județul Ialomița. Trebuie să știți că la ora asta banii europeni nu mai pot accesa decât operatorii regionali. S-a terminat cu posibilitatea ca SC Urbane SA, în actuala structură, în actuala conjunctură, să acceseze vreun ban european. Singura soluție să atragem bani pentru județ și pentru Slobozia este această soluție de scalare la nivel județean a acestei societăți. A doua chestiune, trebuie să știți că în ceea ce privește problema apei și a canalului în județul Ialomița, pentru că suntem parte integrantă a acestui județ, iar decizia de a propune aceste proiecte de asociere a venit în urma faptului că operatori externi, și aici discutăm de cel puțin 3 companii de apă și canal, Constanța, Călăraș și Ilfov, vin să preia operarea pentru apă și canal din județul Ialomița. Asta înseamnă că vom ajunge să nu avem nicio șansă să ținem prețul la apă și canal la un nivel rezonabil. Este obligația atât a noastră, cât și a Consiliului Județean să încerce să facă maxim pentru a ajuta la menținerea unui preț echitabil, pentru că din punct de vedere economic Slobozia nu se compară, sau Ialomița nu se compară cu județele mai dezvoltate din jur,
și nu își poate permite ca la nivelul populației să aibă un cost de operare mare pe apă și canal. Nu este un subiect pe care să-l tratăm și am înțeles nevoia de informație. Îl vom trata separat, cu toate datele pe masă, astfel încât toți cei care sunteți în Consiliul Local și care vă dați votul pentru a intra alături de Consiliul Județean în asociere, să fiți în cunoștință de cauză și să fiți împăcați că decizia pe care o luați este corectă. Acesta este motivul pentru care retragem de pe ordinea de zi aceste două proiecte de hotărâre. Mulțumesc! Acestea fiind spuse, vă supun spre aprobare ordinea de zi cu cele 4 proiecte care au rămas pe suplimentare. Da? Prima dată, ce se intenționează exact cu această asociere? Domnule Pentru că, primar, totuși, noi suntem printre puținele administrații care de 20 de ani ne-am asumat aceste investiții în apă canal. v-ați asumat ce investiții în apă și canal? Nu, mă refer la investițiile care s-au făcut de-a lungul anilor, Da. în puțurile forate, în Foarte canalizare, bine. în Da. stația de tratare. Perfect. Pentru că pe acest drum s-a pornit. Da. Acum eu spun, oarecum investițiile care trebuie făcute în canalizare nu sunt investiții foarte mari, comparabil cu ceea ce am făcut până acum. Vă dați seama, sunt bineveniți banii externi pentru aceste investiții și acum 4 ani de zile, la fel, Consiliul Județean a venit alături de municipiul nostru, de această societate cu această și a suportat jumătate din investiția pentru stația de tratare. Care ar fi avantajul municipiului pentru această asociere? Că poate sunt lucruri pe care noi nu le știm, adică ce discuții ați avut cu domnul președinte, ce se intenționează exact să se facă, pentru că vă dați seama, atunci când ar veni investiții, n-ar trebui nimeni să se opună și de ce n-am continuat să beneficiem de investiții, la fel cum s-a făcut acum câțiva ani de zile când Consiliul Județean a alocat acea sumă. Domnul Adrian Moncioniu, înainte de toate vreau să vă aduc aminte că dumneavoastră, în calitate de primar, n-ați găsit fondurile necesare să faceți pe UAT Slobozia, din bugetul propriu sau din fonduri altele decât cele la Consiliul Județean, investiția în stația de tratare, care, apropo, investiție în stația de tratare, la ora asta riscă să fie suspendată pentru că constructorii și proiectanții care au lucrat la acest proiect nu își duc la capăt proiectul. Nu respectă termenii contractuali. Într-o lună de zile vom suspenda această execuție, această lucrare. Vom face o expertiză și probabil se va lăsa și cu niște lucruri mai puțin, să spun, ușoare pentru cei care nu și-au dus contractele la capăt. Istoria ne-a demonstrat că SC Urban SA, aici vorbim de SC Urban SA și de Slobozia, UAT Slobozia. SC Urban SA n-a avut capacitatea și nici ADI Periurban Slobozia n-a avut capacitatea să atragă vreun leu și să facă dezvoltarea infrastructurii de apă și canal, așa cum trebuia să o facă, pentru că Raja Constanța face aceste investiții, nu le face Feteștiu sau nu le face Fierbințiu. Sunt momente care s-au ratat la... Sunt momente care s-au ratat și ca să nu mai ratăm niciun astfel de moment cu raționamente politice la mijloc, trebuie să înțelegem că este singura soluție. Primăria Slobozia a investit în infrastructura de apă și canal, care este proprietatea Primăriei Slobozia, proprietatea locuitorilor Sloboziei, care a fost dată spre administrare, n-a fost trecută în patrimoniul SC Urban. Nu, acelea sunt în continuare în patrimoniul Foarte nostru. bine. Atunci, care este temerea?
Despre ce temeri vorbim? Eu vă aduc aminte că în ultimii 4 ani de zile s-a achitat o datorie de peste 100 Da, de foarte miliarde. bine. Deci avem o societate funcțională. În următorii, e mai puțin funcțională. Dacă stăm să facem o analiză, domnul primar, o să ne dăm seama că nu e funcțională deloc. Pentru că nu este în stare să livreze un serviciu la nivelul la care noi avem nevoie. 4 ani de zile au stat cu bani în cont și nu avem o mașină care să facă curățirea infrastructurii subterane, de canalizare. S-au achiziționat Foarte bine, anumite s-au utilaje achiziționat în acum. limitele care au fost. Acum. Nu, s-au achiziționat și înainte. Vă spun eu că s-a achiziționat acum ce trebuie. Ideea este că în felul acesta avem încă o coprire de 50 de miliarde care urmează să blocheze conturile SC Urban și o să ne uităm cam 5 ani de zile de aici încolo, din nou la SC Urban, că nu face absolut nimic dacă nu se fac mișcări astfel încât să aducem capital în această societate. 50 de miliarde față de datoria pe care am avut-o de 170, se duc la 200 și de miliarde, înseamnă un efort pe care societatea l-a făcut fără să mai aibă capacitatea să facă niciun fel de investiții. O să ne uităm ca după 5 ani de zile, după ce s-a achitat această datorie, mai avem 2 ani în față de fonduri europene, iar singura soluție să mai atragem fonduri europene este să devenim operator, să devină SC Urban, ESA, operator regional, ca să poată să atragă bani europeni. Vă întreb eu pe dumneavoastră, credeți că este posibil ca în 2 ani de zile, probabil, facem o proiecție, în cât timp să plătește datoria de 50 de miliarde, are capacitatea să atragă vreun leu, dar înțelegeți că trebuie doar în conjunctura în care este operator regional, altfel nu se poate. Vă pun o întrebare. Putem să-l facem operator regional în condițiile în care facem acest operator regional în jurul municipiului Slobozia. Exact cum a plecat acesta de aici. Putem să facem. Trebuie să avem peste 150.000 de locuitori. În jurul municipiului Slobozia nu avem capacitate să adunăm atâția oameni, astfel încât să atingem punctajele respective. Dacă era așa de simplu, o făceați dumneavoastră cât ați fost primar. Dar n-a fost simplu. Să știți că ADI periurban Slobozia nu funcționează la ora asta. Este zero activitate. Nu, da? Funcționează atât cât se pot delega aceste servicii către urban. Este o formă fără fond. A fost făcută o entitate nefuncțională doar pentru a se da operarea acestui serviciu către urban. Da, ne dorim să rămânem în aceeași situație sau ne dorim să evoluăm, să atragem 100-200 de milioane? Nu am luat decizia acolo și am lăsat niște sume. Ați lăsat 1,5 miliard. Vă spun eu, sunt în cont banii respectivi. Cu 1,5 miliard nu putem face absolut nimic. Fără organigramă și cu... Două secunde. Vă rog. Da. Deci, stimați colegi, suntem în fața discuții în afara ordinii de zi, în primul rând. Al doilea rând, domnul primar, care face propunerea pentru ordinea de zi, a retras, tocmai în ideea că subiectul este de importanță majoră, am cerut parte dintre noi consilieri, am cerut lămuriri și o discuție mai aplicată asupra problemei, nu avem decât de hotărât asupra acelor propuneri care s-au făcut în plen. Restul nu și-au rostul în momentul de față. Pentru că facem doar discuții fără acoperire și fără un efect imediat. Asta este singura problemă. Nu este niciun fel de problemă că stăm de vorbă. E normal să stăm de vorbă. Toată lumea, toți consilierii trebuie să știți toate datele vis-a-vis de ce ne așteaptă în viitor și să știți că viitorul nu ne așteaptă pe noi să ne hotărâm, ci trebuie pe repede înainte să facem niște lucruri, pentru că altfel pierde atât orașul cât și județul. Iar orice argument care este solid împotriva unei astfel de asocieri trebuie să fie expus. Nu argumente de gen că am plătit, da, am plătit și vrem să plătim în continuare sute de miliarde pe dezvoltare. Nu am fost împotriva acestei asocieri. Eu am vrut să ne dați argumente pentru aceste asocieri în folosul municipiului Slobozia. O să vă dăm toate argumentele
posibile. O să vă facem și de-aia am și retras, să știți că nu avem niciun fel de emoții. Domnul Moceniu, îmi cer scuze că intervin. Ideea este că pe ultimul punct pe ordinea de zi există acel capitol cu discuții. Mi-aș dori ca această discuție să fie la finalul ședinței. Mulțumesc. Ok. Având în vedere ordinea de zi, supun spre aprobare ordinea de zi cu cele 32 de proiecte care au fost în discuția de convocare, plus 4 de pe suplimentare. Cine este pentru ordinea de zi? În unanimitatea celor prezenți, ordinea de zi a fost aprobată. Domnul președinte, aveți. Mulțumesc. Primul proiect pe ordinea de zi, aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare a Consiliului Local Slobozia din data de 22 aprilie 2021. Discuții? Dacă nu sunt, supunem la vot. Cine este pentru? În unanimitatea celor prezenți, ordinea de zi, procesul verbal al ședinței a fost aprobat. Aprobarea procesului verbal al ședinței extraordinare a Consiliului Local Slobozia din data de 17.05.2021. Rog discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? În unanimitatea celor prezenți, procesul verbal al ședinței extraordinare a fost aprobat. N-a fost? Deci o abținere, scuze. 19 și o abținere. Proiect de hotărâre privind aprobarea conturilor anuale de execuție ale bugetului și a situațiilor financiare ale municipiului Slobozia aferente anului 2020. Rog discuții. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, care a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al municipiului Slobozia pe luna mai 2021. Doamna președinte, la acest proiect avem un amendament din partea domnului viceprimar Manea Gigi. Dacă permite să se dau eu citire. Amendament la proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și de cheltuieli al municipiului Slobozia luna mai 2021. Având în vedere necesitatea realizării proiectului regenerare a spațiului urban orașelor copiilor municipiului Slobozia, cod trimis 129160, aflat în faza de începere a execuției lucrări, se impune desfințarea, demolarea, dezafectarea construcțiilor și altor elemente existente prin realizarea unui nou obiectiv de investiții, desfințare, rețea iluminat public din 4 copiluri în valoare de 16.000 lei. În acest sens, se impune rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al municipiului Slobozia în baza referatului numărul 54.911 din 24 a 5 a 2021, prin următorul amendament. Se propune rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al municipiului Slobozia prin majorarea capitolului de venituri 3902A07, venituri din vânzarea unor bunuri aparținând domeniului privat cu suma de 16.000 lei în plus față de suma cuprinsă inițial. Capitolul de cheltuieli 72A, locuințe, servicii și dezvoltare publică cu suma de 16.000 lei la titlul 10 cu cheltuieli de capital. Urmarea amendamentului propus se va modifica anexa 1. Bugetul va fi la partea de venituri în sumă de 121.784,475 lei, iar la partea de cheltuieli va fi de 123.191.002 lei. Se va modifica și anexa numărul 2 prin introducerea unui nou obiectiv de investiții, desfințarea rețelei iluminat public din 4 copiilor cu suma de 16.000 lei. Anexa la prezentul proiect de hotărâre se vor modifica corespunzător. Mulțumesc. Dacă îmi permite, doamna președinte, este vorba de lucrări în plus față de proiectul inițial. Am descoperit în vizita în teren anumite aspecte pe care trebuie să le rezolvăm. Niște stâlpi trebuie îndepărtați. Este o situație care este întâlnită și în alte proiecte cu finanțare europeană și vis-a-vis de care va trebui să alocăm sume suplimentare. Evident, sunt cheltuieli neeligibile care vor încărca bugetul, cheltuiala pe bugetul local. Asta este, mergem înainte, nu avem cum să ne oprim. Să sperăm că nu vor fi la un nivel mare aceste cheltuieli, doar că vor apărea pe parcurs probabil mult mai multe. Mulțumesc. Dacă mai sunt discuții pe baza acestui proiect, Amendamentul de la președinte. supunem la vot. Cine este pentru amendament? Unanimitatea celor prezenți, amendamentul a fost adoptat și acum proiectul de hotărâre. Proiect de hotărâre privind
privind aprobarea... Supunem la vot. Cine este pentru? Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2021 al Societății Comerciale Paze și Servicii Comunitare SRL. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2021 al Societății Comerciale Platforma Industrială IMM Slobozia SRL. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli pe anul 2021 al Societății Comerciale Servicii Publice Slobozia SRL. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului local pentru finanțarea nerambursabilă a activităților non-profit de interes general pe anul 2021. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre referitor la modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 100 din 25 iunie 2020 privind anularea accesorilor în cazul obligațiilor bugetare restante la data de 31 martie 2020 datorate bugetului local al municipiului Slobozia. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind stabilirea tarifelor pentru utilizarea bazelor sportive, terenuri de sport și bazinului de not didactic aflate în administrarea Clubului Sportiv Municipal Unirea Slobozia. Și la acest proiect aveți un amendament. Da. Permiteți-mi să citesc amendament la proiectul de hotărâre privind stabilirea tarifelor pentru utilizarea bazelor sportive, terenul de sport și a bazinului de not didactic aflate în administrarea Clubului Sportiv Municipal Unirea Slobozia. În cazul ședinței Comisiei pentru Învățământ, Cultură, Sport, Sănătate, Tineret, Protecție Socială, s-a propus un amendament la articolul 1, aliniatul 3 al proiectului de hotărâre, prin care beneficiază de gratuitate la plata tarifului prevăzut la articolul 1, aliniatul 1, persoanele care dețin titlul de veteran în teatrele de operații. În acest sens, aliniatul 3 al articolului 1 din proiectul de hotărâre menționat anterior va avea următorul cuprins. Beneficiază de gratuitate copilul și adultul cu handicap, precum și persoana care îi însoțește, pe baza documentului care atestă gradul de handicap ușor, mediu, accentuat și grav, grupurile organizate de elevi din școlile și liceele din municipiul Slobozia, însoțite de personal didactic și cu aviz medical, precum și persoanele care dețin titlul de veteran în teatrele de operații. Supunem la vot cine este pentru amendament. Unanimitatea celor prezenți, amendamentul a fost adoptat. Și supunem la vot și proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Asemenea, proiectul a fost aprobat în unanimitate. Proiect de hotărâre privind aprobarea tarifului pentru utilizarea poligonului de tragere acoperit situat în municipiul Slobozia, strada poligonului numărul 2A, proprietatea publică a municipiului Slobozia. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre referitor la modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 254 din 19 a 12 a 2017 privind modificarea și completarea tarifelor percepute de către SC Servicii Publice Slobozia SRL în baza contractului de delegare a gestiunii serviciului public de administrare a piețelor, bazarului, oborului și cimitirelor umane din municipiul Slobozia cu modificările și completările ulterioare. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind repartizarea unor locuințe sociale din Fondul de Locuințe Sociale al municipiului Slobozia. Discuții?
Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind aprobarea regulamentului de acordare a abonamentelor în cadrul cantinei sociale Sfântul Nicolae Slobozia. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 124 din 24/8/2015, prin care s-a aprobat regulamentul referitor la circulația autovehiculelor cu masa totală maximă autorizată, mai mare de 3,5 tone în municipiul Slobozia. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Proiect adoptat în unanimitatea celor prezenți. Proiect de hotărâre referitor la modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 53 din 28/3/2019 privind darea în administrare prin gestiune directă a furnizării prestării serviciului de transport public local de călători prin curse regulate în municipiul Slobozia către Serviciul Public de Transport Local cu modificările și completările ulterioare. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind aprobarea temei de proiectare pentru obiectivul de investiții, extindere, canalizare, menajeră, strada, prelungirea Mărului, municipiul Slobozia, județul Ialomița. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind aprobarea temei de proiectare pentru obiectivul de investiții, extindere, canalizare, menajeră, strada General Magheru, cartier Bora, municipiul Slobozia, județul Ialomița. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind aprobarea temei de proiectare a obiectivului de investiții, recompartimentare, modernizare interioară a adăpostului de noapte cartier Bora. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind aprobarea studiului de fezabilitate actualizat, indicatorul tehnico-economici actualizat și restului de executat pentru obiectivul de investiții, reabilitarea funcțională a pieței Revoluției în municipiul Slobozia. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre referitor la modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local numărul 104 din 28/7/2011 privind aprobarea inventarului domeniului privat al municipiului Slobozia cu modificările și completările ulterioare. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind retragerea dreptului de folosință gratuită a unor terenuri acordat pentru construire locuită în temeiul legii numărul 15/2003 cu modificările și completările ulterioare. Rog discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind completarea hotărârii Consiliului Local numărul 58 din 20/5/2016 privind darea în administrarea unităților de învățământ cu personalitate juridică din municipiul Slobozia a imobilelor, construcții și teren aferent, proprietate publică a unității administrativ-teritoriale în care își desfășoară activitatea precum și darea în administrare a unor bunuri din domeniul public al municipiului Slobozia către Direcția de Administrare a domeniului public Slobozia. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Proiectul adoptat în unanimitatea celor prezenți. Proiect de hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 58 din 20/5/2016 privind darea în administrarea unităților de învățământ cu personalitate juridică din municipiul Slobozia a imobilelor, construcții și teren aferent, proprietate publică a unității administrativ-teritoriale care își desfășoară activitatea precum și darea în administrarea unor bunuri din domeniul public al municipiului Slobozia către Direcția de Administrare a domeniului public Slobozia. Discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind efectuarea unui schimb de terenuri între UAT municipiul Slobozia și persoană fizică. Discuții. Este
Este vorba despre un schimb de terenuri pentru edificarea străzii Garofiței ca o șosea cu sens unic. Și următorul proiect de hotărâre este legat tot de acest subiect. Avem o negație de la Ministerul Învățământului pe care urmează să reluăm cererea către Minister, astfel încât să putem, cel puțin, sau în cel mai scurt timp, un an de zile, să putem rezolva problema acelei străzi cu sens unic pentru a crea un flux mult mai bun al circulației în zonă. Mulțumesc. Alte discuții? Acum să punem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind efectuarea unui schimb de terenuri între UAT Municipiul Slobozia și persoană fizică. Discuții? Să punem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre prin care se aprobă raportul de evaluare și vânzare a terenului în suprafață de 674 m2, situat în municipiul Slobozia, strada Peneș, cu planul numărul 35, cu număr de cadastral 38.519, către o persoană fizică care îl deține în prezent în concesiune. Dacă sunt discuții, să punem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre prin care se aprobă raportul de evaluare și vânzare a terenului în suprafață de 760 m2, situat în municipiul Slobozia, strada Mărășiș numărul 3, cu număr cadastral 37.171, către o persoană fizică care îl deține în prezent în concesiune. Discuții? Să punem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre prin care se aprobă raportul de evaluare și vânzare a terenului în suprafață de 324 m2, situat în municipiul Slobozia, strada Ionel Perlea, numărul 92, număr cadastral 3795, către o persoană fizică care îl deține în prezent în concesiune. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind concesionarea fără licitație publică a unui teren în suprafață de 52 m2, situat în municipiul Slobozia, strada Pandur, numărul 35, către o persoană fizică. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind constituirea unui drept de superficie cu titlu oneros asupra terenului în suprafață de 378 m2, situat în municipiul Slobozia, strada Lacului, zona bloc U16, identificat cu numărul cadastral 33.489, în favoarea SC Conte Intex SRL. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți proiectul a fost adoptat. Doamna președinte, înainte de a da citire următorului proiect în textă cu vot secret, vă propun pentru eficientizarea timpului noastră să facem propunerile, să acceptăm propunerile pentru acest proiect, să deznominalizare și amânăm votarea, adoptarea acestui proiect la sfârșitul listei, după ce trecem și de... În așa fel încât colegii mei să aibă timp să redacteze buletinele de vot. În regulă. O să trecem la Deci trebuie să facem propunerile pentru acest proiect. Da. Și la 32. Deci trebuie o propunere pentru președintele de comisie. Da. Sunt 3 membri în cadrul comisiei și 2 supleanți din rândul consilierilor locali. O să permit să fac o propunere. Vă rog. Pentru președintele domnul Manea, membrii, vă rog, subsemnatul și supleant domnul Damian. Din partea grupului nostru. Bună ziua tuturor, din partea grupului de consilier PSD, în Glumea, este propunere, și domnul membru Gabriel Supleant. Deci pentru membrii în comisie. Da, în comisie. Domnul Bună. Domnul Ștefan Sofronescu, membru, și domnul Nicu Motrogan, supleant.
la suplimentare. Primul proiect la suplimentare pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea temei de proiectare pentru obiectivul de investiții, rețea canalizare 1 Mai, cartier Bora. Dacă sunt discuții. Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind aprobarea temei de proiectare pentru obiectivul de investiții, înlocuire de viere condusă de reculare din 800 de mm la stația de pompare ape menajere Cărămidar, Slobozia, județul Ialnița. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind aprobarea acordului de parteneriat în vederea depunerii proiectului Soft Slobozia, un oraș mai frumos pentru tine. Discuții? Supunem la vot. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Proiect de hotărâre privind participarea OAT municipiului Slobozia în cadrul programului Stop Muntenia Energy Efficiency for Public Building Investment Program, finanțat în cadrul programului ELEN, European Local Energy Assistance și asocierea cu județul Ialnița în vederea realizării în comun a proiectelor de interes județean. De asemenea, la acest proiect avem un amendament, domnul Mușa. Având în vedere distribuirea unor sume de bani corespunzătoare unor unități administrativ-teritoriale neselectate în cadrul programului, în cadrul proiectului ELENA, propun următorul amendament. Se completează anexa 1 a proiectului de hotărâre prin adăugarea unor noi obiective de investiții în cadrul unităților școlare, Liceul Tehnologic Alexandru Ioan Cuza, urmat din clădire și internat, Liceul Tehnologic Alexandru Ioan Cuza, atelier, școală și instalații, Liceul de Arte Ionel Perlea, Cor A și Colegiul Național Mihai Vitează, Cor B, cantină. Anexa 1 se va completa corespunzător și va avea noua formulă, cum am citit. Urmarea completării anexei 1 se va modifica 3 al proiectului de hotărâre și va avea următorul cuprins. Articolul 3. Se aprobă contribuția proprie la valoarea estimată de 17.305 euro, fără TVA, reprezentând 5% din valoarea eligibilă estimată a proiectului. Vă mulțumesc. De ce facem acest proiect în asociere cu Consiliul Județean și nu îl facem efectiv noi ca OAT? De ce nu? Pentru că nu avem capacitatea, domnul Cioniu. La ora asta, tot personalul din cadrul serviciului de management, proiecte europene, achiziții, investiții, direcție tehnică, sunt angrenați în proiectele europene pe care primăria le are în implementare, iar la ora asta noi nu putem să ne mai concentrăm și pe alte proiecte de gen ELENA, iar având în vedere că la nivelul Consiliului Județean s-a pornit această procedură să se facă pentru mai multe UAT-uri, am optat să mergem și noi alături în parteneriat alături de Consiliul Județean, să putem să ne degrevăm de niște sarcini pe care le-am fi dus la capăt cu mult mai multă muncă. Consider că ideea asta de a te asocia cu Consiliul Județean este soluția de a rezolva foarte multe probleme în Ialnița și în Slobozia. De ce fugim de asociere cu Consiliul Județean? Când avem nevoie de bani, ne ducem să cerem bani, altfel, nu vrem să facem proiecte comune. Să știți că... Vă întrebați care este avantajul, care este motivul. Ăsta este motivul. Dacă în mandatul trecut al dumneavoastră ați fi avut posibilitatea să vă asociați cu Consiliul Județean, poate lucrurile ar fi stat altfel. Dar n-a fost voință politică, acum există voință politică, trebuie să înțelegem că nu se poate să facem de unii singuri anumite tipuri de proiecte și trebuie să intrăm în asociere. Este obligatoriu să putem să ne degrevăm. Trebuie să lăsăm la o parte autorii, trebuie să lăsăm la o parte
argumente de tip politic și trebuie să mergem Da, înainte. intrați într-o discuție care duceți în altă zonă. Și întrebarea dumneavoastră tot zona. Nu, chiar văd că vă deranjează orice întrebare. Am întrebat care este motivul pentru care îl facem. Am înțeles. Dacă îmi permiteți, vreau să vin cu o completare, cer scuze de intervenție. Acum și îmbrăcând haina de administrator public al județului Iarnița. Proiectul este finanțat prin intermediul Băncii Europene de Investiții, Banca Europeană de Investiții, care a exprimat din bun început faptul că nu poate lucra la nivelul UAT. De fapt, Banca Europeană de Investiții nu va avea un contact direct nici măcar cu Consiliul Județean Iarnița, ci le avea cu ADR-ul din Muntenia, pentru că Banca Europeană de Investiții promovează proiecte cu excelență de foarte mare dimensiuni. Vorbim de 10 de milioane de euro. Practic, Banca BEI nu are, ca să fim foarte corecți, capacitatea de a lucra cu foarte mulți beneficiari la nivel local și atunci Banca Europeană de Investiții va face un acord de parteneriat, de fapt contractul va fi făcut prin intermediul ADR-ul Muntenia, iar ADR-ul Muntenia, pentru a putea să ajungă la nivel local, la firul ierbii, se asociază cu Consiliul Județean. Mâine vom da în Consiliul Județean o hotărâre de asociere între UAT, Județul Ialomița și ADR-ul Muntenia, dar pentru a putea da această hotărâre de asociere, care practic să fie urcată mai sus către contractul cu Banca Europeană de Investiții, bineînțeles că și Consiliul de Stat trebuie să aibă acordul de asociere cu fiecare dintre unitățile administrative teritoriale care intră în program. Până în momentul de față pot să vă informez că sunt 43 de clădiri care vor fi cuprinse în acest program. Slobozia ia partea leului și mă bucur că este așa, pentru că într-adevăr este municipiul ședință de județ. Practic vom conduce acest proiect împreună. La Banca Europeană de Investiții nu va ajunge această hotărâre de Consiliul Local de asociere între UAT Slobozia și UAT Județul Iarnița, ci va ajunge hotărârea pe care o va da Consiliul de asociere cu ADR-ul Muntenia. Dar foarte important, pentru a putea da acea hotărâre, trebuie să existe o asociere subsecventă cu fiecare dintre UAT despre care am vorbit, cei care aduc cele 43 de clădiri care am povestit. Un alt motiv al asocierii este că în cadrul acestor costuri ale proiectului, costurile care trebuie să fie definitiv suportate, primăria, Consiliul Local Slobozia participă cu 5%, iar Consiliul Județean cu 5%. Sunt costuri definitiv suportate și de Consiliul Județean. Am ales această variantă de a contribui și Consiliul Județean la costurile neeligibile în proiect. Doar 90% sunt finanțate de Banca Europeană de Investiții. Și am împărțit 10% egal între Consiliul Județean și toate UAT-urile cu care Consiliul Județean se asociază în acest proiect. Practic, creând o capacitate instituțională, zic eu, și o portanță a proiectelor mărită pentru tot județul. Vreau să spun că sunt proiecte de peste tot, de la partea de vest până la estul județului și, într-adevăr, în Slobozia sunt cele mai multe proiecte. Deci, practic, este o motivație combinată a necesității de... Că suma este limitată și măsura este concurențială. Nu. Tocmai aici este mare avantaj. Prin intrarea în acest proiect, proiectele, și asta este discuția pe care ne-am avut cu Agenția de Dezvoltare Regională, deși acum nu o să vorbesc în dreptul lor, proiecte care vor fi rulate prin acest proiect au șansa foarte mare să intre într-un mecanism necompetitiv de finanțare în cadrul viitorului program operațional regional, pe care nu așteptăm să fie semnat în octombrie, de fapt să fie înaintat și într-o fază finală în octombrie anul acesta cu reprezentanța de la Bruxelles DigiRegio. Deci, practic, construim o autostradă de proiecte într-un cadru necompetitiv. Același lucru pe care ne-am dorit să vedem întâmplat și cu operatorul regional, că n-am apucat să intervin acum, dar suntem chiar la finalul ședinței, Consiliul nu-și dorește decât să vină în completarea investițiilor. În completarea investițiilor, e un lucru extraordinar ce s-a întâmplat până acum, că Slobozia, în principal, a susținut prioritatea funcționării urbane, dar de aici încolo trebuie să continuăm și să punem un plus. Și nu punem în plus doar la Slobozia, trebuie să punem în plus la toate cele 40 de localități din județ, care în momentul de față nu sunt sub umbrela unui operator, dar, din păcate, ar fi tragic pentru noi toți să vedem că treptat localitățile sunt cuprinse în alți operatori, pentru că îi dau dreptate domnului primar aici. Banii costă. Ne punem întrebarea de ce nu continuăm să finanțăm din bugetul local, pentru că nu avem. Vorbim de sume foarte mari pentru zona de canalizare și pentru apă uzată, pentru conformare viitoare. Ar fi o nebunie să punem banii ăștia din sursă proprie, ori pe bugetul Consiliului Local Slobozia, ori pe bugetul Consiliului Județean, indiferent că îi transferă de la Consiliul Județean la Consiliul Local, tot aceea problemă. Sunt bani care se cheltuie, în condiții în care putem să luăm banii ăștia gratuit. Fiecare localitate are partea ei
de finanțare, rămâne proprietatea ei, infrastructura este a ei, nu pleacă Consiliul Județean cu banii ăștia nicăieri. Noi ne asigurăm, în calitate de gestionare masterplanului de apă și apă uzată, și am avut o discuție foarte, eu zic, așezată pe niște termeni foarte serioși cu Raja Constanța, care a făcut anterior masterplanul de apă și apă uzată. Din păcate, la încercarea anterioară, majoritatea localităților din județul Ialomița au fost lăsate pe afară din punct de vedere al pregătirii finanțării din fonduri europene, în afară celor care erau operate deja de Raja Constanța. Și asta o putem verifica împreună, în termenul masterplan. Vedeți că e așa o chestie în care toate localitățile care s-au aflat acolo în raza de operare erau favorizate din punct de vedere al proiecției viitoare, iar restul localităților nu. Nu putem să ratăm acest obiectiv. Și doar ca să dau un exemplu, e un operator în vest care se tot grăbește să preia localități din județul Ialomița, nu o să-i dau numele, că nu e nici politicos și nici nativ, care cu localitățile din județul Ialomița, județul Ilfov și câteva localități din Giurgiu propune un proiect de 200 milioane de euro, finanțare europeană. Adică alții pot și noi stăm și ne uităm cu, cum să spun, trece oportunitatea pe lângă noi. Asta e motivația pentru care apreciez poziția domnului primar că trebuie, într-adevăr, să poate să discutăm mai mult. E și acum în momentul în care discutăm și explicăm și întrebările de astăzi, domnul Șumiu, sunt corecte. Domnul Potter, mai concret, extindere, canalizare, menajeră Strada Mărului, extindere, canalizare, menajeră General Magheru, refularea rețea canalizare cartier Bora, înlocuire, deviere, conductă, refulare la Cărămidare. Aceste obiective de investiții vor fi suportate din bugetul nostru local. Dacă am fi fost pregătiți și dacă am fi accesat prin ADI, periurban Slobozia, bani europeni, dacă am fi avut capacitatea, aceste investiții, aceste extindere ar fi fost făcute pe bani europeni, nu pe banii din bugetul local. Banii din bugetul local sunt cei mai scumpi bani la care avem acces și sunt ultimii bani pe care trebuie să-i cheltuim. Până atunci trebuie să luăm bani, în primul rând, din fonduri europene, apoi fonduri guvernamentale, fonduri de la Consiliul Județean și ultima dată să luăm banii din bugetul nostru local. Pentru că n-am făcut treaba asta prin acest ADI, care a fost doar formal făcut ca să creeze fondul pentru un operator, pentru a delega serviciu, noi trebuie să plătim din buzunarul nostru și nu este în regulă. Avem bani la dispoziție, avem linii, astea trec, mai sunt 7 ani de zile, ați văzut ce înseamnă un proiect, când ați semnat proiectele? În 2018. 2020. În 2020. Am început în 2016. În 2016, da? Deci ați început în 2016, ați semnat contractele în 2020 și mergem la implementare până în 2023, când e termenul limită. Deci 2016-2023. Noi nu ne putem permite, și aici vorbim de câteva zeci de milioane, 30 de milioane de euro. Dacă discutăm de un județ întreg și dacă discutăm de dezvoltarea unei infrastructuri de apă și canal care stă la baza dezvoltării în orice comunitate, de acolo pleacă dezvoltarea. De la apă, canalizare, curent și gaz. Astea sunt elementele principale și apoi vine asfaltul și așa mai departe. Dar în principal nu putem ține nici orașul, pentru că ne costă fiecare zi de întârziere în care nu accesăm bani europeni, ne costă pe noi și ne costă scump. Este frustrant să faci 500 de miliarde credit. Și am prezentat înainte de buget sau la buget, am prezentat ce înseamnă credit plus dobânzi. Este strigător la cer în an 2005, când puteai să te pregătești să accesezi banii europeni, ai băgat mâna adânc în buzunarul cetățeanului, ai cheltuit 500 de miliarde, ai făcut un lucru pe care îl puteai face pe bani europeni și a fost mai simplu pentru tine, ca primărie, să-ți faci treaba. Da, pentru cetățean, pentru că... Simplu, atunci atragem acum în continuare. Exact. Câte generații plătesc aceste investiții? De ce să mergem în continuare? Mai avem 7 ani la dispoziție și vă spun cu toată credința că ăștia sunt ultimii 7 ani la care vom mai avea acces ca fonduri. Dacă acum nu avem înțelepciunea să atragem cât mai mulți bani, nu o să mai avem nicio șansă. Și o să ne uităm la toate orașele din
România, mergem afară, ne plimbăm, vedem, am ajuns să invidiem Bulgaria. Foarte interesant. De ce? Pentru că ei au atras bani europeni. Nu se poate altfel. Dacă cineva crede că există vreo baghetă magică, nu există. Avem fonduri limitate. Am mai băgat, după cum observați, în proiectele de hotărâre, anumite terenuri, concesiune. Vom da totul la concesionat. Să adunăm bani pentru că avem probleme. Nu putem face investiții. Ați văzut Piața Revoluției. 170 de miliarde. Mai avem 6 milioane și ceva de lei în cont, iar diferența de 11 milioane, 12 milioane, nu avem de unde o pune. Trebuie să terminăm parcarea, trebuie să desfințăm parcarea de pe Matei Basarab, trebuie să facem alte parcări. De unde bani? Că fonduri europene să faci parcări nu mai sunt. S-au terminat. Nu mai putem să mergem cu aceeași finanțare din Există o măsură pe parteneriat. 2021. Foarte bine, facem PPP și am rezolvat problema, dar și acolo eu nu le poți face peste tot. Sunt anumite obiective pe care poți să le faci. Unele nu le poți face. Avem nevoie să degrevăm până în 2023 și eu cred că mult mai devreme, când vor începe lucrările, trebuie să dispară mașinile, fizic, de pe Matei Basarab. Unde le ducem? Nu suntem pregătiți. Atunci va trebui să apelăm la ce? La bugetul local. Păi dacă apelăm la bugetul local pentru canalizare, dacă apelăm pentru Piața Revoluției, dacă apelăm pentru parcări, dacă apelăm pentru... De unde mai facem bani și pentru alte lucruri? De unde mai aducem bani? Nu mai avem de unde. Și atunci trebuie să prioritizăm și să spunem ce putem, de unde, pentru ce obiective putem atrage bani europeni. Pentru apă canal, mai sunt, care sunt formulele? Asta și cu asta. Avem o măsură exactă pe acest lucru? Vă poate spune. Da? Deci, în momentul de față, finanțarea pe care intenționăm să o obținem, după ce se va trece tot acest ciclu de constituire a operatorului regional și așa cum spuneam, vorbim de 4 localități care urmează să fie aderate la această structură, există o linie bine definită de asistență tehnică în cadrul programului operațional infrastructura mare, banii sunt disponibili, care ne vor ajuta să maturăm proiectul. Așa cum spuneați, la scurs, ați început un proiect în 2016, dar se finalizează, se maturează târziu. Dar asta înseamnă că nu trebuie să întârziem, să nu prelungim foarte mult lucrurile. Urmează apoi și avem confirmarea clară de la Ministerul Fondurilor Europene, acolo MIPE, Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene, continuarea investițiilor prin Programul Operațional de Dezvoltare Durabilă, PODD, care este succesorul POLIN, care va prelua, practic, maturarea proiectelor din perioada actuală, adică încă 2 ani. Eu sper să fie și o parte de investiții până în 2023, dar n-aș vrea să ne riscăm acum să spunem lucrurile acestea. Obiectivul principal, discutat foarte clar cu Ministerul Fondurilor Europene, este să maturăm proiectele. Maturarea proiectelor de asemenea amploare durează ani de zile. Pentru că vorbim aici de crearea operatorului, demonstrarea capacității instituționale. Efectiv, în momentul de față, nu avem pentru că și eu am căutat o măsură pe care să pot să intru cu stația de tratare, să intru pe dezvoltare. Singurul care a fost PNDL-ul doar pentru extinderea canalizării. Pentru PNDL nici măcar stația de tratare nu s-a dat. Permiteți să vă spun că pașii sunt aceștia. Deci resursa de finanțare foarte importantă pentru maturarea proiectului este în COIM, sunt bani disponibili astăzi. Cu condiția să existe construcția de care vorbim noi aici, pe care am povestit-o, însă când al numărul 2 merge către COIM, depunem cerere de finanțare, să face licitație pentru documentația tehnică, să dea Dumnezeu să o terminăm în anul, an și jumătate. În momentul acela, deja suntem practic în eligibilitatea pe programul operațional de dezvoltare durabilă. Conform regulamentului european, eligibilitatea începe la 1 ianuarie 2021. Faptul că România încă n-a finalizat agreementul cu Uniunea Europeană pe aceste programe operaționale, că eu estimez că într-un an se va întâmpla, pentru că nu putem să lungim la infinit tot acest aspect, va fi tot mai bine pregătit acest tempo, așa fel încât să depunem proiect. Asta este tot ceea ce putem să vă, și aici cu maximă responsabilitate, să promitem. Nu spunem că vom pune instalația de canalizare mini. Este o prostie, asta nu există. Sunt lucruri care trebuie să fie maturate în conformitate cu niște reguli, cu proiecte europene și așa mai departe. Astea sunt lucrurile pe care pot să le prezint și în scris. Dacă doriți, putem discuta fără problemă. Vă indic foarte clar care este axa din POIM care răspunde de problema pe care am menționat-o inițial, cea a pregătirii asistenței tehnice. Deci vorbim de bani generalizați pentru asistență tehnică, care, bineînțeles, obligatoriu este însoțită ulterior de finanțarea investițiilor. Și eu vă spun că
cred că o să admitem cu toți. Slobozia are nevoie de investiții puternice pentru extinderea orașului, pentru atingerea indicatorilor de mediu pe care trebuie să le atingem, pentru modernizarea stației de epurare, de ce nu, poate pentru un fond alternativ de captare de apă. Pentru că și asta poate fi o discuție și care poate fi finanțată din fonduri europene. Dar niciun caz cred că nu se gândește cineva că va cheltui banii din resursa orașului, din bugetul orașului pentru aceste investiții pe care le vedem foarte, foarte costisitoare. Deci, astea sunt lucrurile cu care sunt pe masă. Până la urmă, provocarea a domnului primar de a avea o discuție, deja am intrat în ea în concret acum. Ce pot să vă spun că în momentul de față, foarte direct, Raja Constanța, așa cum spuneam, a venit pentru că a fost elaboratorul inițial al planului, masterplanului de apă uzată, a venit din nou către Consiliul Județean, care este avizatorul acestui masterplan. Ne-a spus direct că la nivelul Consiliului Județean nu se va aproba niciun masterplan dacă nu este avut în vedere Slobozia și toate celelalte localități de care spuneam, pe care vrem să le introducem în urban, avut în vedere sensul de a beneficia de absolut toată infrastructura necesară finanțată prin fonduri europene pentru apă uzată și apă de băut. Ne-am înțeles foarte omeniște, deja s-au distribuit chestionare prin intermediul Consiliului Județean care coordonează această operațiune la nivelul tuturor localităților din județul Iarnița, inclusiv către Slobozia, și am dat, să spun așa, ca primă direcție și discuție cu colegii din partea tehnică, să solicite tuturor colegilor primari și compartimentelor tehnice această idee. Puneți absolut tot ceea ce doriți în domeniul de apă și apă uzată. Acum este momentul să cuprindem un masterplan și să trecem la finanțare. Pentru că, într-adevăr, și eu am îndoiel că poate peste 10 ani, în orizontul 2027-2030, când se încheie actualul ciclu financiar, nu știm ce resurse financiare vor putea fi disponibile. Deci acum e momentul. Eu zic că sunt întrunite toate condițiile pentru a avea o Urmează același tip de asociere pe problema gunoiului. Iar o problemă foarte complicată pe care o avem de gestionat. Problema deșeurilor. Faptul că nu reciclăm, faptul că avem un operator care nu și-a atins obiectivele de reciclare, ne va costa. Constanța, din ce informații am, plătește 30.000 de euro pe zi penalizări, pentru că nu reciclează. Nu este de glumit. Singura soluție este să ne unim forțele și să accesăm bani europeni. Ne trebuie o stație de sortare, ne trebuie cubele inteligente, ne trebuie echipamente inteligente. Nu avem bani să le cumpărăm noi fără și nici măcar fără a face parte dintr-un plan. Stația de tratare mecanobiologică care nu va fi... Și intenționați să constituiți un operator județean? Deja, Consiliul Județean face... Poate nu e obiectul discuției de astăzi, dar... Nu, dar dacă tot suntem la diverse, mai aveați un proiect de votat, cred că ultimul, nu v-ați exprimat, nici Elena, nici... Haideți să finalizați prin vot, după care la diverse putem discuta și pe această temă, pentru că sunt teme de mare importanță pentru acest oraș și pentru acest județ. Pentru că noi facem parte din acest județ. Dacă județul merge bine, și orașul merge bine. Dacă județul merge prost, evident că nici nouă nu ne va fi foarte bine. Așadar, o să trecem, să supunem la vot amendamentul. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți a fost adoptat. Supunem la vot și proiectul. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat.
Discuțiile pot continua, dacă sunt subiecte. Dacă îmi permiteți să revin la ceea ce întrebarea domnului Mociuniu, da, într-adevăr, Consiliul Județean a demarat. Deci va fi ca și în cazul situației operării zonei de servicii pentru apa apozată și pentru zona de deșeuri din nou. Am identificat unul de operatori care funcționează în județ, care are baza materială cea mai bine pregătită în zona Țăndăreiului, care e cu 2009 SRL. Este dintre operatorii, să spunem așa, cel mai bine plasați în care și în patrimoniu o stație de sortare și niște echipamente care îi dau posibilitatea să îndeplinească obiectivele care sunt în momentul de față solicitate pentru a avea licențiere. Pe baza acestui operator vom începe să dezvoltăm și o să invităm toate UAT-urile să fie prezente. În acel operator și AD-ul corespunzător există 11 localități asociate. Au dat în majoritate, cred că un singur UAT are de dată statutul de Consiliu Local pentru acceptarea Consiliului Județean în interiorul AD-ului și a operatorului. Cred că e vorba de Fugălnicean, pentru că au o problemă cu nu au secretarul localității și aici au avut o întârziere. Ca să concluzionez, pe baza acestui operator pe care vom dezvolta, așa cum intenția este și în cazul urban, să asociem toate localitățile, să ajungem la masa critică care este solicitată prin ghidurile de finanțare. Tot așa am avut o discuție cu Ministerul Investițiilor și Proiectelor Europene, cu deținătorul și practic gestionarul actualului FOI și viitorul program operațional de dezvoltare durabilă pe ODD. Condiția este aceeași, există Consiliul Județean în interiorul unui operator, la nivelul județean. Depunerea proiectului se va face la nivelul acestui operator și ADI corespondent prin intermediul Consiliului Județean, este Comisia de Eligibilitate. Unde trebuie să ajute și cu acest operator? De fapt, sunt două documente strategice pe care Consiliul Județean le gestionează și le urmărește. În cazul apei apeuzate, vorbim de master plan de apă uzată, care arată investiții la nivelul întregului județ, inclusiv în strovăzia care trebuie să fie realizată pentru a atinge indicatorii de mediu și cei de confort în nivel social. Iar în cazul gestionării deșeurilor avem Planul Județean de Gestionare a Deșeurilor, PJGD. În PJGD sunt trecute toate investițiile necesare la nivelul întregului județ Iarnița, în așa fel încât indicatorii obligatorii care în momentul de față ne și generează un cost suplimentar prin neselectarea gunoiului și aruncarea acestuia în proporție 98% la groapă. Toate aceste, poate sunt eu un pic necoerent acum, toate aceste nerealizări, în urma inexistenței unor investiții critice, conduc la crearea unui tarif crescut. Tarif care vine în mare parte din plata unei amenzi. Chiar am vorbit în cadrul, când s-a prezentat bugetul Sloboziei, 35 de miliarde, cred că 3 milioane și jumătate plătește Slobozia per total în zona aceasta de gestionare a deșeurilor. Mare parte din banii aceștia se duc pe o amendă pe care o avem, vedem în tariful care este aplicat fiecărui cetățean. Amendă care vine dintr-un inflation pe... Ce spuneți? Așa zisă taxă de economie circulară. Este de fapt o taxă pentru faptul că noi nu reciclăm și nu tratăm selectiv. Una dintre componentele care e trecută la nivelul întregului județ în acest plan județean de gestionare a deșeurilor, alături de mai multe alte investiții, este o stație de tratare mecanobiologică, care stație de tratare mecanobiologică va servi toate localitățile. Dar Consiliul Județean intenționează să facă și un operator de salubritate? Da, aici, până la capăt. Pentru că există două... Slobozia mai are 2 ani sau 3 de contract? 2 ani. La... Există două... 22. Există două componente. Foarte mult nou, suntem în procedură. Chiar astăzi am discutat despre acest subiect. Urmează să facem o documentație, să facem o analiză și ulterior să accesăm tot ce trebuie făcut. Există o componentă a investițiilor. Un an jumătate. Există o componentă a investițiilor care este făcută de către Consiliul Județean în asociere cu APR și există o componentă a operatorului. Consiliul Județean se implică în dezvoltarea unui operator, așa cum am povestit cel de la Țăndărei, și în același timp dezvoltă și ADI-ul care a delegat serviciul către cel operator. Deci vom avea și un operator pe care îl dezvoltăm la nivelul județului și ADI-ul, bineînțeles, corespunzător. Există o mică diferență între programe, felul în care sunt considerate. E o bucătărie prea birocratică. Vă spun că în ambele Nu să avem timp un an de zile să înființăm acest operator.
El, în momentul de față, funcționează. Funcționează acest operator. Ca operator care să facă față la un chip slobozii. Corect. Cu infrastructură, Aveți totală dreptate. Din punctul meu de vedere, va trebui să ne, cu toții să ne punem și cunoștințele și resursele financiare. Bineînțeles că vom urma calea legală. Sunt și niște aspecte care trebuie să fie urmărite în felul în care este gestionat acest serviciu. El poate fi delegat direct sau poate fi printr-o licitație. Dar asta este un subiect care va fi supus discuției Consiliului Local. Ce pot să vă confirm foarte clar, intenția Consiliului este de a dezvolta acest operator regional și pe zona de mână. Astea nu sunt lucruri care se fac într-un an de zile sau în 6 luni, se fac poate în unele cazuri, poate mai mult de 2-3 ani. Noi acționăm pe cât posibil. Și asta e un pic și, să zic așa, nu neapărat o agitație, dar e dorința de a merge înainte și cu urban pentru că să pierde timp. Toți acești pași care pleacă, în cazul urbanului, vorbim de urban și ADI pe urban, pleacă de la planul județean de gestionare, de la master plan de apă și apă uzată, lucrul ăsta deja se întâmplă. Raja Constanța are deja contractat, are resursă financiară. Într-un anumit fel, noi am întâlnit la nivelul Consiliului, dacă contractăm noi Consiliul în sine un consultant și îl facem pe banii noștri, sau merge pe consultantul pe care are Raja Constanța cu obligativitatea de a face pentru întreg județul master plan de apă și apă uzată. Din câte am văzut, Raja Constanța are contractat Rambol, o companie prestigioasă, e treaba lor cum și-au selectat-o, dar au finanțare pentru subiectul acesta. Conform legii, odată ce un operator să spunem, care are cele mai multe localități în area de operare, a început să lucreze la un master plan sau actualizarea unui master plan, este obligat să-și ofere serviciile întregului județ. Și noi avem posibilitatea să le refuzăm, să spunem, ok, ne vom contracta noi un operator, de fapt un consultant separat, sau folosim resursa voastră, dar în condițiile noastre. Lucru sau cheia de control care va exista acolo și e clară, conform legii, este aprobarea prin Consiliul Județean, prin hotărâre de Consiliul Județean, acestei modificări de master plan de apă uzată. Și în condițiile în care noi împreună am spus că nu se va aproba nimic până când Slobozia nu este pe deplin satisfăcută în nivel de investiții din fonduri europene și felul în care Slobozia își dorește și împreună în Consiliu probabil că vom discuta asupra întinderii infrastructurii, modernizării sau ce vrem să se întâmple cu fondurile de captare. Același lucru se va întâmpla la nivelul fiecărei localități. Toate aceste informații vor fi urcate la nivel județean, dar la nivel județean vor fi negociate cu Rambol, așa cum am spus, este compania de consultanță pe care a contractat-o Raja Constanța. În momentul în care suntem pe deplin satisfăcuți noi, la nivelul Consiliului Local, de investiții care se doresc a fi făcute în perioada următorilor 10 ani în Slobozia, spunem, da, ok, Consiliul Județean, noi suntem satisfăcuți, mergem în continuare cu promovarea proiectului. Este un mare, eu zic, avantaj. Am ars niște etape cu chestiunea aceasta, pentru că nu am fi putut să trecem, apropo de birocrație, așa, fonduri europene, să ajungem să depunem un proiect de finanțare în POI pentru infrastructură, fără să avem o actualizare a master plan de apă și apă uzată. Ori, declanșarea unei proceduri de contractare unui consultant, până când poate erau și contestații, până când ne duceam în finanțare, ar fi durat ceva timp. Suntem în faza fericită, zic eu, că deja acest consultant este pe masă, există finanțarea, trebuie să prinde între ele. Asta e ceea ce... Aveți idee câți bani a accesat Raja până la ora asta? În actuala perioadă de programare, 600 de milioane de euro. Cât? 600 de milioane de euro. 600 de milioane de euro. Pe apă și canal, investiți peste tot unde și-au extins rețeaua și unde au preluat operarea. 600 de milioane de euro, din care au ajuns și în Ialomița, la Fetești, la Țândărei, la Pierdinți, la Căzănești, dar au venit și cu niște tarife. Corect? Corect. Bun. Mai e un argument. Gândiți-vă că fiecare leuț care este plătit pentru apă și canal se contabilizează în bugetul UAT-ului care deține Raja, pe teritoriul căruia e Raja cu sediu. Deci, această companie încasează bani
din Ialomița și contabilizează la Constanța. Sau la unde au ei sediul. E interesant. Banii pleacă și mărim bugetul Constanței cu bani din Ialomița. Păi, din ce să face bugetul local? Din cote de falcate și din angajați. Da? Au o grămadă de angajați. Poftim? Plățile de nivelie sunt pe teritoriul județului nostru. Păi, o secundă, că au și o parte care se duce la Constanța, pentru că e o companie a județului și a orașului Constanța. Nu vin neapărat către noi, vin pe punctele de lucru pe care le avem noi, dacă au un număr de angajați. Să nu aveți impresia că dacă are operarea în Ialomița, banii rămân în Ialomița. Exclus. Se duc acolo unde el are sediu social, unde este pe teritoriul județului respectiv. Asta se întâmplă și ne pleacă bani, ne pleacă fonduri. Gândiți-vă ce înseamnă la nivel de județ sau la nivel de comunități locale, câți bani sunt pe apă și canal. Este un venit sigur pe care le-au și investit foarte puternic în această companie și au dezvoltat-o. Să-și atragă bani din alte părți. Cum crești veniturile? Cum crești veniturile? Așa le crești. Cu cât ai mai multe companii pe teritoriul administrativ teritorial, cu atât veniturile tale la bugetul local, cotele din TVA și din impozitele pe venitul la angajat și pe profit, îți vin cote de falcate. Deci e important și aspectul ăsta. Pe mine mă bucură foarte tare ideea de a crea o companie pe teritoriul Sloboziei care să aibă o cifră de afaceri fantastică, un număr de angajați, de sute de angajați, care se vor contabiliza în primul rând în bugetul nostru. Este foarte important. Plus sute de milioane dacă vom reuși să atragem, și eu cred că vom reuși să atragem, poate nu sute de milioane, dar 10 de milioane de euro, putem atrage. Să le atragem, se vor contabiliza tot în zona noastră. În sfârșit, urmează să facem o discuție extrem de serioasă. Poate, n-ar fi o idee să facem o ședință comună pe subiectul ăsta cu Consiliul Județean, în care să facem o radiografie a ceea ce se dorește, cu toate datele pe masă, toată lumea să pună toate întrebările posibile și imposibile și să ajungem la o decizie. Drumul tot ăla este. Obiectivul este să avem un operator de apă și canal care poate să ne furnizeze dezvoltare, să nu mai avem presiune pe bugetul local. Asta este ideea. Eu vă mulțumesc dacă eu am... Mulțumim, domnule primar. Cu siguranță vor mai fi discuții pe baza acestor lucruri. Vom reveni la proiectul care se desfășura cu vot secret. Da. Deci, în urma numărării voturilor exprimate de Consiliul Local, s-au confirmat următoarele rezultate. Candidați: domnul Manea Gigi pentru funcția de președinte al Comisiei, domnul Ioniță Gabriel membru, domnul Bunea Constantin Rorău membru, domnul Sofronescu Ștefan membru, domnul Damian Georgică suplean, domnul Negrei Gheorghe Gabriel suplean, domnul Motrogan Virgil Nicolae suplean. Ca atare, domnul Manea Gigi, din numărul de 20 de voturi exprimate, a obținut 20 de voturi pentru. Domnul Ioniță Gabriel, din numărul de 20 de voturi exprimate, a obținut 19 voturi pentru, 1 vot împotrivă. Domnul Bunea Constantin Dorăr, 20 de voturi exprimate, 19 voturi pentru, 1 vot împotrivă. Sofronescu Ștefan, membru, 20 de voturi exprimate, 19 pentru, 1 vot împotrivă. Domnul Damian Georgică, 20 de voturi exprimate, 19 voturi pentru, 1 vot împotrivă. Domnul Meglei Gheorghe Gabriel, supleant, 20 de voturi exprimate, 19 voturi pentru, 1 vot împotrivă. Domnul Motrogan Nicolae Virgil, 20 de voturi exprimate, 15 voturi pentru, 5 împotrivă. Ca atare, urmare numărării voturilor au fost desemnați în cadrul Comisiei de Evaluare și Selecționare a proiectelor cu finanțare nerambursabilă alocată de la bugetul local al municipiului Slobozia pentru activități non-profit de interes local următorii consilieri locali. Domnul Manea Gigi în calitate de președinte, membrii
domnul Ioniță Gabriel, domnul Bona Constantin Dorel, domnul Sofonescu Ștefan. Iar membrii supleanți, pentru că sunt doar membrii supleanți din această comisie, domnul Damian Georgică și domnul Merlei Gheorghe Gabriel. Vă mulțumesc. Supunem la vot proiectul. Supunem la vot proiectul. Cine este pentru? Unanimitatea celor prezenți, proiectul a fost adoptat. Am ajuns și la ultimul punct. Dacă mai sunt discuții, dacă nu, declarăm ședința închisă. Vă mulțumesc.